Bună și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. V-am întrebat astăzi pe Instagram dacă vreți să vă explic tutorialele sau vreți să las doar muzică. Alegerea voastră a fost să vi le explic, așa că asta voi face de acum încolo. Sper să și reușesc să vi le explic astfel încât să înțelegeți ceva din ce fac eu aici. Am aplicat un strat subțire din baza de la Pilui 02, eu doar pe asta o folosesc. Pentru acest machiaj am folosit paleta de la Be Perfect Carnival XL și cel mai deschis iluminator din paletă l-am aplicat sub sprânceană și în colțul intern. Aici vă arăt amănunțele pe care o să le folosesc în acest machiaj ca să nu ridic paleta de fiecare dată. Și se vede pleoapa pătată cu roz pentru că am făcut un machiaj cu bazele colorate de la P. Louis și pătează foarte tare, dar după 2-3 de machiaj se duce. Oricum, la finalul machiajului nu o să se mai vadă nimic, pentru că o să-l acopăr cu bază neagră, după cu fard negru și nu se mai vede nimic din pata aia roz. Cu o pensulă mai mare de blending de la Morphe am aplicat prima nuanță. Dacă vă interesează numărul pensulelor, spuneți-mi în comentarii și data viitoare filmez. Nu iau mult fard pe pensulă și nu apăs ca să nu păteze. După fiecare nuanță trebuie să blendesc foarte bine ca să nu am nici o linie grafică. La partea aceasta în care doar aplic nuanțele și blendesc, o să vă las cu muzică ca să nu vă plictisesc. Acum pun un strat gros din baza neagră de la P. Louis, după care mult fard negru și blenduiesc până când nu se mai vede nicio diferență între fardul maro și cel negru.
După ce am terminat machiajul cu un șervețel umed, i-am dat forma aceea lungită, ascuțită, nici nu știu cum să-i spun. Am pus fond de ten, pudră, apoi pe conjunctiv am aplicat tușul negru de la Inglot 77. În colțul intern am aplicat un tuș cu sclipici pe care l-am din TK Maxx No Name, m-am și uitat să-l filmez. Apoi genele care sunt de pe Shane, Happy Butterfly, smokuri. Eu nu prea mai aplic gene bandă decât smokuri și de cele mai multe ori 90% din genele mele sunt Happy Butterfly de pe Shane. Sper că ați înțeles ceva din videoclipul ăsta și nu uita să mă urmăriți pe Instagram, acolo postez în fiecare zi Makeup by Coco.